Dragoș Pătru are 37 de ani și a reușit un campionat foarte bun cu Chindia, cu care a terminat pe locul 5 în Liga a doua. În 2016 a fost foarte aproape de a 5-a promovare cu Târgoviștea în Liga 1, unde echipa dâmbovițeană n-a mai fost de 19 ani. Pătru a fost pus pe liber acum de Nicu Croitoru, antrenorul venit acum 3 ani de la Titu. Rămâne de văzut, sunt discuții cu conducerea clubului. Asta mai vreți învăț? Noi ne dorim să rămânem în structurile clubului. Din punctul meu de vedere, Dragoș Pătru a fost un jucător și este un jucător important, însă nu știu dacă el va mai putea avea statutul pe care l-a avut în sezoanele trecute. Jucătorul de bandă a rămas interzis la uzul veștii că antrenorii renunță la serviciile sale. Pătru a fost aproape să izbucnească în plâns după o carieră care a numărat 14 sezoane la Târgoviște. Nu vine să cred și nici nu știu încotro să o iau. Fotbal am jucat toată viața și sunt sigur că mai puteam juca la Târgoviște. Sezonul trecut am avut 38 de meciuri. Până mai am putut, acum nu mai pot, a declarat jucătorul pentru Postul Nostru. Sursele noastre avansează o variantă absolut uluitoare. În spatele mutării s-ar afla nimeni altul decât proaspătul PSD-ist Prisăcaru Ciprian, în fapt omul care i-a uns la Chindia pe Nicu Crăitoru și Marcel Ghergu. Prisăcaru ar fi supărat din calea afară că prietena lui Pătru, Anca Stoienescu, jucătoare de basket, refuză să semneze cu CSM Târgoviște.